Care fraților, astăzi o să facem un unboxing sau o prezentare la o dronă DJI Neo. Cam așa arată drona și haideți să începem. O să-i pun mai întâi protecțiile. După ce am pus protecțiile, o să-i dau protecția gimbalului jos. Avem acest punct de încărcare, în care o să scot o baterie. Introducem bateria în dronă și pornim drona. Pentru pornirea dronei apăsăm o dată scurt și o dată mai lung. După cum vedeți, drona a pornit. Cam așa arată și telecomanda. După ce am montat joystick-urile pentru pornirea telecomandei, apăsăm la fel o dată scurt și o dată lung. Și telecomanda și drona sunt pregătite. Următorul pas este conectarea la aplicație. O să intrăm în aplicația DJI Fly și o să dăm conexiuni. Selectăm DJI Neo și eu o să vreau să o controlez din telecomandă. Avem aici mai multe moduri și ne arată tutorial. O să deschidem acest suport pentru telefon și o să punem telefonul, aprindem telecomanda. După ce am aprins telecomanda, introducem acest cadru în ufa telefonului. După cum vedem, telecomanda este conectată la telefon, urmează conectarea dronei. După ce am gătat conectările, o să dăm Go Fly. Și după cum vedeți, drona s-a conectat la telecomandă. Avem aici setările dronei pentru a seta distanța dorită, a returnului, distanța maximă și altitudinea maximă. Avem niște setări și pentru control și pentru cameră, transmisie, mai multe. Pentru mișcarea gimbalului avem acest buton, această rotiță în spatele telefonului care este poziționat pe telecomandă. Și după cum vedeți, gimbalul putem mișca din această rotiță. Dacă vă întrebați cum avem aceste unghiuri pe ecranul telefonului ca să controlăm drona mai ok, intrați în setările dronei. După cum vedeți, suntem la setarea camerei. Visăm în jos și vedem aceste setări. Putem folosi mai multe. De exemplu, putem să le folosim toate trei și atunci o să avem pe ecran așa. Le putem folosi doar două și chiar doar una, sau care o doriți dumneavoastră. Dacă vă întrebați de unde schimbăm modurile vitezei, avem acest buton pe mijlocul telecomandei. Aici unde este C-ul este cinematic. După cum vedeți, aici avem normal mode și aici avem modul sport. Pentru return pe home avem acest buton.
în care dacă îl apăsăm o dată, drona se va întoarce de la locul unde a plecat. Ca să oprim drona de a se întoarce, îl mai apăsăm o dată, adică punem pauză. Pentru armarea dronei putem folosi ori acest buton de take-off, ori joystick-urile în felul următor. Și pentru dezarmarea dronei folosim acest joystick ca să o dezarmăm. Haideți să ridicăm drona. Da, fraților, și cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Pentru mai multe videoclipuri de genul sau teste, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Pe curând, pa, pa!